Hei, bună! Sunt eu, regina ta. Și astăzi o să încep din nou etapa cu dulciuri, deserturi. Pentru că vin sărbătorile de Paște. Și o să fac ceva ce nu are neapărat legătură cu Paștele, dar este un desert simplu pe care puteți să-l faceți cam oricând aveți invitați sau aveți poftă de ceva dulce. Și anume niște biscuiți cu bucătele de ciocolată ca aceea pe care îi vedeam în desene când eram mici sau în filme, doar că o să aibă un mic twist și o să aibă puțină cremă de brânză în mijloc, ca să nu fie atât de plictisitori. Deși orice are ciocolată, nu are cum să fie așa plictisitor. Aici am amestecat niște cremă de brânză cu zahăr pudră și puțin extract de vanilie și o să o dau la congelator pentru vreo 10 minute, pentru că nu trebuie să fie atât de moale. Trebuie să fie destul de fermă, această mixtură, ca să putem să umplem biscuiții. Și în rest aveți nevoie de un mixer sau de un tel și puțină forță și foarte puțină răbdare, pentru că se fac foarte rapid și cred că se mănâncă și mai rapid. Aici am niște unt moale la temperatura camerei pe care o să-l amestec cu niște zahăr alb, zahăr brun, ouă. O să vă las rețeta în descriere și trebuie să mai tai și ciocolată, pentru că nu am bucățele din acelea mici, deja tăiate, așa că o să mă descurc cu ce am. Și sincer, mie îmi place mai mult varianta asta, pentru că se topesc altfel bucățile mai mari. Nu am mai mutat sandwich maker-ul de data aceasta, pentru că face parte din bucătărie. Se spune că, de obicei, dacă vrei să ai succes, trebuie să fie cât mai gol blatul de lucru, ca să nu obosească publicul, dar, până la urmă, așa arată bucătăria mea în 99% din timp. Mai liber de atât eu nu pot să-l fac. Și nu mă încurc cu nimic. Bun, acum trebuie să măsor 40 de grame de zahăr alb și 50 de zahăr brun. Se spune că dacă vrei să nu se întărească zahărul brun, care are consistența ca și acesta, să pui o bucățică de pâine și va absorbi umezeala. După cum se vede, am mixat și 2 ouă mai mici. Pe aici am pus extract de vanilie, bicarbonat și niște sare și o să mai adaug făină. 150 de grame de făină cu 3 de 0. Și acum, bineînțeles, ciocolata măruie. Bun, zice 90 de grame, dar știți ce? Eu o să pun 100. Să vedem ce o să se întâmple. Nu e ca și cum am pus mai mult bicarbonat sau de 10 ori mai multe ouă decât trebuia. Vedeți, am luat pe acesta cu chop. Deci, tada! Wow! Ar trebui să-mi iasă 10-12 bucăți. Eu cred că o să-mi iasă maxim 10. Ia uitați. Cookie dough. Nu este chiar edible. Nu este chiar comestibil în forma aceasta, dar știu că sunt și rețete pentru un astfel de aluat pe care poți să mănânci crud, între ghilimele, bineînțeles. Am revenit. Congelatorul meu pare să fie în stand-by, așa că am pus aluatul la frigider și pare că s-a mai întărit, dar crema de brânză încă este moale, așa că nu contează, o să ne descurcăm cu ea și în starea asta și o să punem mai puțină și o să încerc să mă mișc repede. Facem biluțe, pentru că ei o să se întindă, o să las spațiu între ei destul de mult. Știți că toate frigiderurile se mai opresc câteodată, sunt în stand-by, nu înțeleg de ce, dar nu avem ce face. Niciodată nu poate să-mi iasă o rețetă perfectă. Dar până la urmă, din asta e făcută și viața, nu? Din imperfecțiuni. N-au ieșit 10, n-au ieșit 12, au ieșit 8. Îi bag imediat la cuptor și am terminat-o. Gata.
Și acum trebuie să-i las să se răcească 15-20 de minute în tavă. Nu trebuie să-i ating ca să se întărească și să capete forma perfectă. Aș fi încercat să-i fac cu un cerc din acela, din metal, să le fac o formă perfect rotundă, dar la cum i-am poziționat, nu vreau să umblu la ei, așa că o să-i las în pace. Cam așa sunt faimoșii biscuiți cu ciocolată și cremă de brânză. Încă este puțin moale, încă nu s-a răcit complet. Așa că o să-l las înapoi în tavă. Bun. Arată decent. Trebuia să pun un spațiu și mai mare între ei. Să știți că miros foarte bine. Și pentru cineva care îi place combinația de dulce cu sărat, acest desert este perfect. Gata, nu o să-i mai ating. O să vă arăt doar cărticica. Arată foarte drăguț, în formă de parmezan, pentru iubitorii de brânză. Are mai multe rețete și dulci și sărate, dar în mare parte sărate, vă dați seama. Ia uitați, biscuiței. O carte pentru colecționare mai mult. Adică sunt niște rețete drăguțe, câte să poți să și faci cu o bucată de brânză, nu? Dar merită încercate, majoritatea. Poate pe unele chiar le-ați încercat, pentru că sunt destul de simple. Și ingredientul principal este, bineînțeles, parmezanul. Parmigiano Reggiano. Parmigiano. Ați prins ideea. Până data viitoare, faceți biscuiți. Puteți să faceți și varianta simplă, fără cremă de brânză. Vă asigur că e la fel de bună. Dar consistența acestora e mult mai chewy, gooey. Au o consistență specială. Delicioasă, bineînțeles. Până data viitoare, vă las cu vecinele.